Băieți, deci e timpul să facem un opening. Haideți să începem aici cu Zampa. Opening? Mamă, băieți! Mamă, băieți! Gangul de goblin! Mamă! Dacă da noastră, gangul de goblin. Și băieți, acum e timpul să deschidem Mamă, ce mai cărăci. Legendary Kings Chess, băieți, hai să le deschidem. Mamă, băieți, mă plutesc. Și dacă ați uitat să vă uitați, Deschidem 10 megaboxuri. să vă uitați și la episodul cu câinele lui Messi. Mamă, băieți! Mamă! Pe că spui cineva. Dacă explică Phoenix, trebuie să dați like. Și să trecem de la telefon ca să dați like. Dacă pică apăsarea Phoenix, Da, dați like și subscribe. ia fiți Mamă, băieți, îi trebuie mâna. Mamă, băieți, mi-a dat viitoare pe bune! Mi-a dat Apăsarea viitoare! Phoenix, vezi, apăsarea Phoenix. Mamă, băieți, dați pe canal, trebuie să dați like, acum o să plecăm de la Ok, telefon. hai, plecăm de la telefon. Plecăm de Îl la lăsăm la telefon. Sasha. Am plecat de la telefon, băieți, am zis Băieți, dați like și subscribe 2, 10, 11. Dacă v-a plăcut episodul, băieți, nu uitați să dați un like.